Lângă minunata grădiniță Liucurici a satului Bardar putem observa o cișmea care de-a lungul timpului a fost renovată și păstrată frumos de localnici. Ce este o cișmea? Este o instalație prevăzută cu o pompă sau cu un robinet, prin care curge apa necesară gospodăriei sau a localnicilor. De fiecare dată când plecam acasă de la grădiniță, gustam din apa limpede și curată a izvorului. El este clădit frumos din piatră, iar ceea ce nu putem să nu trecem cu vederea este stema Republicii Moldova, vopsită cu alb. Aprovizionarea cu apă potabilă. Deși satul Bardar dispune de foarte multe fântâni, cetățenii și-au adus aportul la construcția și întreprinderea rețelelor de apă. Pe parcurs a fost posibil conectarea la diferiți distribuitori a numai 60% a gospodăriei cetățenilor. Pentru a reglementa lucrul în domeniu, Consiliul Local a format întreprinderea municipală Comprinserv.